Gogule, mai ușor, mă! Lasă-l, mă! Ia, fă 2 scheme, Gogule, fă 2 scheme! Mami! De ce te băi, Gogu, bea, băi! E Gogu muci! E muci! E mort! E terminat! Hai, nu te mai faci, nu te mai faci că ești băiat cu muci. Altă iartă și tu mă ia să... Gogule, dă cu pumnul în gură, dă cu pumnul în gură! Dă cu pumnul în gură, dă-i! Rupe-l, mă! Mai bem? Rupe-l, mă! Da, mă, mai avem whisky la el. Ia uzi, ia. Alexei, nu mai beau, băi! Ce, mă? Ia, Alexei! Bă! Tu te drept cu partea Și mort, ce mort! Băi, Maru, se lasă-l! Mă, e prea mult, lasă-l! Cu bau, direct, dar cu pumnul! Măi, îl bat, îi dau cruci! Bă! Ia și filmează! Ce drept! Bă, ia și... Ia și filmează! Nu mai, că mi-a stat una că nu mai pot! Terminat! Doamne, Și morți, mă! Băi, mă! Gata, mă! Că-l bat și cu ăla! Gata, gata!